A fost sărbătoare și în Parcul Titan din București. Chiar de ziua lor, vedete ale folclorului românesc au cântat pe scena amenajată acolo. Cei care au profitat de răcoarea parcului s-au bucurat și de ritmurile melodiilor populare cântate de Maria Ciobanu, Maria Dragomiroiu sau Maria Cârneci. Și acestea au fost doar trei dintre mariile cântecului românesc prezente la sărbătoare. Ele au fost acompaniate de orchestra Lăutarii din Chișinău, condusă de maestrul Gheorghe Botgros. Pe scenă au urcat ansamblul Țara Vrancii din Focșani și orchestra Ciocărlia Junior a Clubului Copiilor din sectorul 3. Intrarea la evenimentul organizat de Primăria Sectorului 3 pentru a-i sărbători pe toți cei care poartă numele Sfintei Marii au fost liberă.